Bună dimineața! Bine v-am găsit! Haideți, dragii mei, vă invităm la cafea. Haideți cu noi, am intrat să bem cafeaua cu voi, ca de obicei. Uitați, a revenit domnul Mihai. Vreau să vă spun că când filmez cu domnul Mihai, el o să citească ca de obicei, cum v-am obișnuit. Numai când filmez cu Maria, nu, atunci Maria nu că nu citește, dar ea nu, are alt program, și Mihai are de lucru, uitați, se duce pe Miriam la școală, are drumuri, fiecare are treburi de rezolvat. Și atunci, când cum, odată Maria, odată Mihai, cine cum poate. Dar când filmează Mihai, știți că totdeauna citește din Biblie. Că m-ați întrebat că cum de nu mai citește domnul Mihai. Fiindcă domnul Mihai a avut treabă și m-a filmat Maria de aia. Da, acum mă filmează el și acum poate. Și bineînțeles, acum am intrat cu voi și bem cafeaua cu voi împreună. Haideți, dragii mei, treziți-vă, faceți cafeluța și haideți cu noi la masă. Bună dimineața, vă spun și eu, dragilor. Am făcut o pauză cam mare. Acum beau cafeaua cu dumneavoastră. Vă invit și pe dumneavoastră la cafea sau cum îmi place mie, nu neapărat cafea, ceai. Poate eu am chef astăzi să beau ceai, nu? Eu să știți că este dimineață că nu beau cafea nici eu. Că câteodată să știți că nu-mi pică bine de cafea. Și atunci beau ceai sau beau lapte. Da. Așa că indiferent ce ați avea în fața dumneavoastră, important e să fiți alături de noi și noi de dumneavoastră, să fim împreună și să bem cafea împreună, dragilor. Ce ați mai făcut dumneavoastră, cum sunteți, cum e timpul, a venit vara la dumneavoastră, că la noi a venit. Deja intrăm în vară, 28 de grade, 30 de grade, ferească-ne Dumnezeu, cine știe ce vară ne așteaptă. Vai. Să fie căldură, cu totuși că nici mie nu-mi place căldurile aia mari, dar mai bine căldură decât frig. La căldură te ascunzi la umbră, mai nu te răcorești, dar la frig ce faci? Dacă n-ai lemne, n-ai să te încălzești, trebuie. Da, pe mine tot mă doare rinichii de la frig și, ce să facem, asta e. Vreau să vă spun că v-am învățat. De obicei, eu m-am învățat, nu voi, eu. M-am învățat să mânc. Uitați-vă aici, vreau să vă arăt. Uitați, covrigul ăsta ce vedeți voi aici este din cumpărată. Deci Mihai m-a cumpărat acum să o mânc, dar vă spun sincer, mie nu-mi place. Nu mă place. Fiindcă uitați cum arată și arată, nu are un aspect fain și nici nu-i bun la gust. Deci că mânci buret. Bine, de unde cumpăram eu de obicei de la alta patiseria acolo aproape, e în concediu și aici nu are numai așa ceva, cu susan sau cu sare. Dar și cât e una din asta? 2 lei. 2 lei? Da, și asta e acum ce să facem. Când e mai bine, când e mai rău. Da. Hai să-i mulțumim la Dumnezeu că avem ce avem. Așa. Și să ne ferească Dumnezeu de mai rele, dragilor. Deci, după cum știți, eu vă citesc. Nu învăț pe nimeni, v-am mai explicat. Dacă doriți, citiți cu mine împreună. La Dumnezeu îi place să citim din al Sfântului Cuvânt. Deci așa știu că am rămas am citit Matei 6, capitolul 6, cum de Matei și cu 7. Deci capitolul 7. Și aici zice așa: nu judecați ca să nu fiți judecați,
Căci cu ce judecată judecați, veți fi judecați, și cu ce măsură vi se va măsura, așa, cu ce măsură măsurați, vi se va măsura. De ce vezi tu paiul din ochiul fratelui tău și nu te uiți cu băgare de seamă la bârna din ochiul tău? Sau cum poți zice fratelui tău, lasă-mă să scot paiul din ochiul tău și când colo tu ai o bârnă într-al tău? Fățarnicule, scoate întâi bârna din ochiul tău și atunci vei vedea deslușit să scoți paiul din ochiul fratelui tău. Să nu dați câinilor lucrurile sfinte și să nu aruncați mărgăritoarele voastre înaintea porcilor, ca nu cumva să le calce în picioare și să se întoarcă să vă rupă. Cereți și vi se va da, căutați și veți găsi, bateți și vi se va deschide. Căci oricine cere capătă, cine caută găsește, și celui ce bate îi se deschide. Cine este omul acela dintre voi, care dacă cere fiul său o pâine să-i dea o piatră, sau dacă îi cere un pește să-i dea un șarpe? Deci dacă voi care sunteți răi știți să dați daruri bune copiilor voștri, cu cât mai mult Tatăl nostru sau vostru care este în ceruri va da lucruri bune celor ce îi cer. Tot ce voi să vă facă vouă oamenii, faceți-le și voi la fel, căci în aceasta sunt cuprinse legea și prorocii. Intrați pe poarta cea strâmtă, căci largă este poarta, lată este calea care duce la pierzare și mulți sunt cei ce intră pe ea. Dar strâmtă este poarta îngustă, este calea care duce la viață și puțini sunt cei ce o află. Păziți-vă de proroci mincinoși. Ei vin la voi îmbrăcați în haine de oi, dar pe dinăuntru sunt niște lupi răpitori. Îi veți cunoaște după roadele lor. Culeg oamenii struguri din spini sau smochine din mărăcini? Tot așa orice pom bun face roade bune, dar pomul rău face roade rele. Pomul bun nu poate face roade rele, nici pomul rău nu poate face roade bune. Orice pom care nu face roade bune este tăiat și aruncat în foc. Așa că după roadele lor îi veți cunoaște. Nu oricine îmi zice, Doamne, Doamne, va intra în împărăția cerurilor, ci cei ce fac voia Tatălui meu care este în ceruri. Mulți îmi vor zice în ziua aceea, Doamne, Doamne, n-am prorocit noi numele Tău, n-am scos noi draci în numele Tău și n-am făcut noi multe minuni în numele Tău? Atunci le voi spune curat, niciodată nu v-am cunoscut. Depărtați-vă de la mine voi toți care lucrați fără de lege. De aceea pe oricine aude aceste cuvinte ale mele și le face, îl voi semăna cu un om cu judecată, care și-a zidit casa pe stâncă. A dat ploaia, au venit șuvoaiele, au suflat vânturile și au bătut în casa aceea, dar ea nu s-a prăbușit pentru că avea temelia zidită pe stâncă. Însă oricine aude aceste cuvinte ale mele și nu le face, va fi asemănat cu un om nechibzuit, care și-a zidit casa pe nisip. A dat ploaia, au venit șuvoaiele, au suflat vânturile și au izbit în casa aceea, ea s-a prăbușit și prăbușirea i-a fost mare. După ce a sfârșit Iisus cuvântările acestea, noroadele au rămas uimite de învățătura lui. Căci el îi învăța ca unul care avea putere, nu cum îi învățau cărturarii lor. Ați văzut, dragilor, ce învățătură le-a dat? Da. Foarte frumos, așa e. Ne ajute Dumnezeu să facem învățătura asta
Și cu faptele, nu numai cu vorbele. Da, și nu e numai că o faci, trebuie făcut din inimă și cu tărie să fie primit. Da. Deci, dragilor, că ne continuăm cafeluța. Am citit în Cuvântul lui Dumnezeu. Eu zic că e un lucru bun. Dacă s-ar putea în fiecare dimineață să fiți cât mai mulți alături, să-l citim împreună, să ne meargă ziua bine, să ne împăcăm cumva cu Dumnezeu, că și așa suntem foarte răi, dragilor. Mă refer în primul rând la mine. Deci astăzi zi de joi azi, nu? Joi 11 aprilie 2024. E o zi frumoasă, cu soare, e foarte cald la noi. Sper că și la dumneavoastră Ne-am aveți... pus în curte că nu, vecinii se trezesc și fac gălăgie. Da, Atunci mie am nu-mi zis că place să în stăm curte. bucătărie, că nu că ne place. Ne place mai mult în curte, că mai ales cum o zis mea, că e timp fain, e soare, dar ce să zic, au copii mici, au câine, au de toate, iese afară, fac gălăgie, asta e, nu putem spune nimic, nu putem face nimic. Când filmez, știți cum e, Totul odată se- auzi că pe unul urlă, unul plânge. Și așa e mai bine. acum Și nu- aici se aude, dar Da, nu. se aude foarte tare că noi avem cășile prea unul lângă altul și se aude tot. Deși ce vorbești și ce vorbești. Trăduța mică. Da, toată lumea știe și ce aude foarte tare și asta este, n-avem ce face. Dacă tușești, aude vecinul, dragilor. Da, asta e. Da. Da, așa este. Da, ce să facem, n-avem ce face, ne obișnuim așa. Trebuie să răbdăm, să facem cum putem. E important, v-am spus, să fim oameni buni, să ne înțelegem, să să înțelegem și pe ei, și pe noi, și pe voi, și pe toți, și voi să fiți alături de noi, să vă uitați la noi, că asta dorim. Vă mulțumim pentru comentarii bune. Pe alea răutăcioase, care chiar sunt răutăcioase, să știți, eu când le prind le-am blocat. Și pe astea cu critici, vă mulțumim pentru critici. Chiar am citit acum un comentariu răutăcios, dar n-are rost. O să văd, Mari, pe telefonul tău și merită să o șterozis, dar Mari că nu știe nimic. Văd că după ce mai face rețete, că nu știe nimic. Pe da, nu suntem profesionaliști aici, nu-i... Deci fiecare arată și ce Să nu facă știe și ea ce... rețete, că e specialistă, e expertă. Deci, eu nu fac rețete pentru care știe. Noi facem pentru oameni simpli, Da. să faceți cât mai simplu și gustos. Acum, câteodată mai facem și noi mai complicat, că ne permitem. Dar, de regulă, Că familia mea, că eu fac pentru mine, pentru familia mea. Le place. Ei ce asta mâncăm noi de mâncă. obicei. Na, acum ce să, cui nu-i place? Dar mulți ne-au lăudat, adică o lăudat pe doamna Marga și că face rețete Trebuie să mă laudă, da. deosebite. De exemplu, Da. am pus ieri, dacă ați văzut, dovlecel umplut și ceapă umplută. Credeți-mă, nu vă mint, deci nu mă laud singură așa de nebună. Da, s-a avut un gust aparte, deci aparte. Da, Eu sarmale spun că- umplute în dovleac, foliate cu Da, dovlecel. da. Păi eu nu zic că e sarmale, nu e dovleac umplut, sau ceapă umplută, da, a avut un gust foarte bun, foarte bun. Deci mie m-a plăcut tare mult. Adevărul că am ținut mult în cuptor și, gândiți-vă că și să prepari și să ții și ăsta, ok, nu a fost o problemă, dar a ieșit bun. Nu știu cum de nu v-a plăcut. Mă mir că nu v-a plăcut. Fiindcă nu, foarte multă lume s-a uitat la ea. Deci avem doi ca la ea care... Dar nu-i târziu să vă uitați, nu Care trebuie să vă mi se uitați în pare ziua că- respectivă, căutați în urmă, le vedeți, rețete foarte Da, nu. bune și simple, dragilor. Și nu o să vă pară rău dacă faceți,
E foarte simplu și gustos. Nu, mi-a plăcut, cel puțin asta mi-a plăcut foarte mult. Și v-am spus, dacă familia mea mâncă, eu sunt mulțumită. Și dacă voi vă uitați la noi, nu ne mai trebuie altceva. Așa că nu rămâne decât să mai ai cafă? Eu mai am o Foarte gură. puțin. Să Uitați, bem cafea, bem ca cafea. de obicei, să veniți să beți cafea, că vă place să beți cafea cu noi și nouă ne place să bem cu voi, că de-aia și intrăm și vorbim cu voi, că ne place câteva minute să fim alături de voi. Vă salutăm Vă și vă mulțumim. îmbrățișăm pe toți. N-ai rost să mai spunem nume, că sunteți mii și zeci de mii de urmăritori și atunci poate unii să supără, așa că pe toți vă salutăm, vă îmbrățișăm, dragilor, vă iubim, de bunul Dumnezeu să vă fie cu voi, să vă binecuvinteze și pe aia care ne critică și pe aia care vorbesc răutăcios, vedeți? Zice Dumnezeu, El asta vrea să iubim și pe vrăzmașii noștri, dacă e cu putință. Aici e deosebirea într-un om plăcut la Dumnezeu, vedeți? O să faci lucrul ăsta. Aici Da. tinde Dumnezeu. Și ce rost are că vă iubiți numai voi între voi? Trebuie să iubim pe oricine. Toți suntem făptura lui Dumnezeu, dragilor. Eu nu vă las, vă iubesc, vă îmbrățișez și vă doresc o zi bună, o săptămână frumoasă. La revedere! Poftă bună la cafea, la mâncare și eu vă las, beau medicamentele și o să venim cu ceva. Nu știu cu ce, dar o să venim cu ceva. O să ne urmăriți, că o să vedeți. Vă pup și vă spun la revedere!